Lidl pregătește surprizele din cooking show-ul tău preferat. O idee bună. Schimbăm foaia, registrul și topicul. Intră la degustare șeful invitat al serii. Angelica, bine la noi. Te rog să vii lângă mine. Ia. Bine v-am găsit. Ce faci? Bine. Mi se pare o emisiune extraordinar de frumoasă. Părerea mea despre dumnealor este extraordinară. Îi simt naturali, îi simt implicați, îi simt umani. Îl cunosc doar pe Cătălin Scărlătescu pentru că este oaspete de al casei. Angelica Ilie știe, cu bucătăria știe. Iar pe cei doi voi urma să-i cunosc în această seară. Șeful de astăzi este român, deci ar trebui să știe mâncare românească, cum ar trebui să arate el ca și fine dining, presupun, pentru că despre asta este vorba. Cineva care are experiență în Spania, sigur știe mâncare fine dining și avantgardă, pentru că de acolo a început toată nebunia. Sper să-i placă ce am gătit eu astăzi, pentru că este o amuletă bună, rău. O singură condiție. Cel care va câștiga amuleta, Da. cel pe care o să-l aleg, Da. la sfârșitul acestui concurs, va trebui să vină în bucătăria mea. Opa. Cu condițiile mele. Ah. Cum? Ce-au ăștia, Mai frate? vedem. Cine câștigă trebuie să meargă să facă nu știu ce pe acolo, pe la pe restaurant. Treaba cu condiționarea, mi se pare că ne ducem un pic cam prea departe, adică stai un pic. Cred că vrea să facă o glumă simpatică, dar e puțin ciudățel așa. Fiecare din cei care jurizează intră într-un film așa foarte interesant. Păi dacă arma stă la mine, Mai vedem. eu sunt cea care se vă joacă cu muleta câștigătorului. Iartă-mă pe bine. Pentru mine amuletele astea sunt foarte importante. Adică poți câștiga o probă cu o amuletă. De-aia ne luptăm pentru ele, de-aia ne certăm atâta și ne zbatem să le câștigăm și transpirăm pentru ele. Mă rog, cred că ca să fie simpatică atâta tot. Sper să-i și iasă, zic. Tema de astăzi a fost bucătărie românească, fine dining. Da. Nu cred că este o temă grea, ținând cont că este bucătăria noastră. Hai să gustăm aici, prima dată. Sunt două Ia să vedem. deserturi și un main course. Mâncare de cartofi. Arată bine. Le iau prima dată împreună. Tocană de cartofi. Angelica deja și-a făcut lingura perfectă. Hai mă, că arată bine. Pe gustul meu e puțin cam sărată. Puțin cam sărată pentru gustul Da. tău. Mâncare cu afumătură, ce vreți să fie? Dulce. E prea sărată pentru gustul ei și pe mine mă interesează foarte mult ce gust are doamna. Eu mănânc echilibrat, spun. Aha. Florin, e vorba de gust. Fiecare cu E ok. gustul lui. Mie-mi place. Asta e mâncare de berărie. Mie-mi place. S-a legat de farfuria mea ca fiind farfurie de berărie. Mie-mi place. Stop helping! Stop helping! Stop helping! Hai mă, ia-l în brațe, mă, ia-l în brațe. Stați mă niște. Da, mă, cât te iubim, mă. Doamne ajută, unul, au mai rămas doi. Bă, tu nu iei în orice caz. Dacă o iei pe asta, să fiu oameni, dacă nu fac, protest. Nu mă, și mă plâng Poți cu să ea faci aici. de acum. Hai să merg aici cu al doilea, nu contează. Cu asta, da? Da, ia să le iau separat, să nu mai mă... Lapte de pasăre. Gata. Am gustat din farfuria lui Bontea și am văzut că, mamă, deci se luminase fața. Păsărică, păsărea, asta e pe gustul meu. Fi de nenorocit. Lasă-o pe asta. Ce ți-am zis? Dar îmi place mult. Laptele de pasăre a fost senzațional, a avut un plating foarte interesant. Acestea sunt retișe. Oh! Ce sunt alea? Retișe. Plăcinte de la băiuș. Dintre toate, cred că a mea arăta cel mai puțin ne-fine dining pentru că am greșit mărimea lor. Am scăpat una și pentru prima dată și foarte dornic de a câștiga această probă, dar eu sunt foarte încrezător și mândru de ceea ce am reușit să fac astăzi în farfurie. Auzi, dar nu m-ai întrebat de ce am vocea asta răgușită. De ce ești răgușită, Angelica? Că în toată pandemia asta am vorbit toate limbile străine. Hai, dragă, ia și de mănâncă, nu... Gustă din farfuria mea și începe să vorbească pe o limbă necunoscută. Ai! Ati-ti-ti, ha-tu-ti-ha! I-tu-ti-ma, ha-ti-ca, ce face, ma-ca-tu-ma-ti-ca-tu-ma-ca-la-ca-ca-ca-na!
Himu! Da, doamna e un personaj. Zdrăschi, trușchi, pârșna stadia. Eu nu știam că e așa de loică. Achtet machtu die Knachten, achtet du mir sind ja erlaubt. Deci să fiu bucătarii sunt un pic săriți. Bucătarii, șefii bucătari nu au toate țigările. Adică cum? Un fel de gogoșele. Un fel de gogoșele, ce bine s-a închis ăsta! Și că, gogoșalele mele s-au pierdut pe drum. Un fel de gogoșele. Florin, între noi doi. Vezi că... Nu e, mă, că e... Băi, cum azi, bă? Băi, uite. Un fel de gogoșele. Doamne, Florin, între mine și tine. Între Mencor și Desert. La tine, mă. că la final o să vină și o să-i dea amuleta laptelui de pasăre. Măcar, într-un chip fericit, și cei trei așteaptă și ei să vorbească cineva despre bucatele lor. Verdictul, vă rugăm. Bună ziua, frumușeilor! Bună seara, bună seara. Bună, Angie! A intrat foarte expansivă, așa, foarte hotărâtă. Nu chiar atât de drastică, nu. Nea cocolo și puțin. Nu știu care sunteți supărați. Deocamdată niciunul nu e supărat, dar... Da, mai ales mă pot răzgândi că eu sunt blondă. Mă pot răzgândi de la o zi la alta, așa. Noi nu facem chestia asta. Între noi este o competiție și chiar vrem să câștigăm amuletele astea. E o chestie foarte serioasă. Dar în funcție de farfurie. Ne supărăm, ne certăm. Chiar vrem să creăm un avantaj echipelor noastre. Miza este foarte mare, iar emisiunea asta, concursul ăsta, a schimbat vieți. Mulți au reușit să facă ceva cu chestia asta, adică pentru ei este foarte important. Glumele sunt glume, dar... Cel mai important este să câștige farfuria în funcție de temă, în funcție de gust. Pe zâmbete sunt convins că oricare dintre noi are un zâmbet frumos. Astăzi veți afla și gustul meu. Chiar suntem... Eu nu sunt curios. Cred că unul dintre motivele pentru care sezonul 8 se face este să aflăm gustul doamnei. Două dracu de amuletă până la urmă. Tocănița a împăratului. Adică lui Sorin. Poate spune și așa. Gogoșelele taletele. Aletele. Așa. Și laptișorul al tău. Așa cred eu. Da, bine, ați decis deja... Am fost între cele două deserturi. Opa! Aici a fost un război. Dar mi-au plăcut gogoșele. Normal, vă mulțumesc. De ce sunteți supărați? Bine, băi! Mie mi se pare că doamna a făcut abstracție complet de temă. Prima jurizare pe care, sincer, nu o înțeleg absolut deloc. Plating-ul ăsta îmi place cel mai mult. Dar gustul ăsta mă convinge cu retișe. Retișe. Ăsta mă duce în copilărie, așa. Da? Savoarea a fost ceva exact ce trăiam când eram copil. Spre deziluzia, spre supărarea, spre tragedia colegilor mei. Nu vă supărați! Nu, e gustul tău, Doamne ferește! Noi nu jurizăm farfurile pentru gusturile noastre personale. Dacă ar fi așa, n-am mai ajunge nicăieri, n-am mai face echipe. Că e foarte greu să gătești pe gustul unui om. Noi nu suntem aici la restaurante să dăm bani pe mese, pe nu știu ce, să vină mâncarea cum vreau eu, că eu plătesc. Noi suntem aici să ne măsurăm calitățile și capacitatea culinară. Dar Cătălin, sorry, dar nu prea era în temă. Simt că a respectat tema acestei serii. Dar vreau să știu dacă v-am ghicit. Doar pe mine. Doar pe Ei Cătălin. doi au fost exact invers. A fost o surpriză și pentru mine, să fie Gugu și lui Scălătescu. Aș fi vrut să câștige altcineva. Ghilion, dă-ne șansă. Păi mi-au plăcut Gogoși, dar aș fi vrut să câștigi tu. Pentru că eu am pus o condiție, cel ce va câștiga va trebui să vină la mine. Nu mă pup pe gură de la prima întâlnire. Adică, stai frate, hai să ne mai cunoaștem. De unde până unde vin eu să gătesc la tine, pentru tine, dacă îmi dai tu mie amuleta? Nu neapărat condiții, aș fi vrut să mă joc puțin cu altcineva, pentru că Scărlătescu chiar a intrat în bucătăria mea. Adică a vrut să... Hai, arată-mi și mie cum faci o caracatiță sau cum faci un calamar. Aș fi vrut să-i cunosc și pe ceilalți mai bine. Și ar fi fost o provocare. Știi ce nu înțeleg eu?
Ai zis că nu vrei să câștige el, dar totuși l-a ghicit și i-ai dat lui. Bă, sigur? N-ai vrut să dai lui, dar ai recunoscut farfuria? Vă mulțumesc, dragi. Vreau să spun că eu am crezut că a fost o cacealma. Aha. Faptul că mă știu personal cu Scărlătescu nu are niciun fel de legătură. Haideți să lămurim o treabă. Eu cunosc pe Anci. Ce să fac? Sunt bucătar, activez ca și ei în show-ul ăsta și eu mă duc și mănânc la restaurant. Ce să fac acum? Să nu mai cunosc oameni? Trebuie să-mi pun o pungă pe cap și să mănânc pe sub pungă, să mă ascund, să mănânc acasă? Nu. Eu am prieteni bucătari. Eu la un moment dat am crezut că s-a creat o cacealma. Combinația asta, cred că e lui Scărlătescu. Zici? Deși așa ceva face el, Da. dar cred că a jonglat așa să nu-i recunosc. Deși eu în platou am spus altceva, eu la un moment dat eram convinsă că tocănița e a lui Scărlătescu, căci gogoșile sunt ale lui Sorin și laptele al lui Florin. Și am zis, aici ceva se întâmplă și pur și simplu am ales gogoșile. Nu entiendo nada. Dacă a fost mâncarea pe gustul ei, dacă e pe gustul ei, ce să fac, mă? Ce să... Vă pup! Să rămână La revedere, mulțumesc! La revedere! Doamne ferește! Ce nu înțeleg, jur că nu înțeleg. Băi, nu înțeleg. Du-te, că n-avea nicio șansă cu gogoșile alea. Așa e, tată, chiar așa e, ia cu ouă, tată, ia cu ouă. Chiar nu te spăra, dar n-avea nicio... Corect, ia cu ouă. Da, ce contează? În fiecare zi am făcut, în fiecare zi am tras, în fiecare zi am dat tot ce era mai bun, farfurie, mișto, altul. Bă, câștiga laptele de pasăre, înțelegeam că era elegantă, era frumoasă. Bă, fine dining, bă, două mama măsii. Nu pot să accept înfrângerea de astăzi din cauza faptului că tema a fost cu totul diferită. Oricât de mult ți-ai dat seama că este farfuria unuia sau altuia dintre noi, dacă farfuria nu e conformă, dacă farfuria nu e bună, n-ai mă cum că el la sus te vede, Dumnezeu, nu poți să-i dai, dacă pun un în farfurie, ce să, acum ce să-i dăm un Scărlătescu, că e Scărlătescu, dacă nu e bună mâncarea, n-ai cum să-i dai, bă, nu te lasă conștiința, dracu, că ești bucătar. Luați-le, mă, pe astea ale lor de aici, mă, că n-am nevoie de ale lor. Cer scuze, nu o să știu să pierd niciodată în fața unei pancake cu gust de plăcintă. Ce mă interesează, bănuiesc să supără Dumitrescu? Să se supere. Nu sunt fericit, sunt extrem de fericit și vreau în continuare să fiu cel mai fericit și să mă opresc, dacă se poate, cu cele mai multe amulete. Să am 18, nu știu, câte, toate la mine. Imposibil, bă, așa ceva, bă, imposibil, bă. N-am venit să dansăm nici perinița, să ne pupăm, nici hora unirii, nu vreau asta. Vreau să câștig. Gata. Ce să fac, băi, ce să fac? Ce să fim? Noi să fim sănătoși. Bravo, grasule, felicitări. Ce să zic, succes. Asta e. Și cu asta am terminat. Mâine ouă. Ouă cu pâine fac mâine. Ce mai faci?